Salutare tuturor, eu sunt Giannis și astăzi să facem un videoclip care stăm să mergem acasă. Și vedeți ce am aici? Un cocoș din China! Bă, lasă asta. Un cocoș din China! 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 China, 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 China. Bă, da, voi vă imaginați un cocoș din China în România. Deci da, ăsta e noul nostru prieten nostru. Prietenul nostru. Mă, cum stă. Mamă, îmi fac talentul la mișto. Mamă, îmi este bine, bine rău. Mamă. Uite așa stă. Mamă, îmi fac talentul la mișto. Mamă. Ăsta e noul nostru prieten. Mamă, îmi fac talentul la mișto. Mamă, îmi iese bine, bine rău. Mamă. Mi-a dus pe la locul tău. Asta vrea să mă ciughe. Ba, nu mai mă tuguli. Mamă, îmi fac talentul la mișto. Bă, dar voi vă imaginați un cocoș din China în România. Îmi fac talentul la mișto. Mamă. Am două căruțe, una are pană și are ulbă. Cealaltă este aia, am dat-o două. Le dau la fier pe amândouă. Talentul la mișto. Mamă. Păi nu, să căruțe acolo. E fric rău. Să nu-i fie fric la cocoșeni. Și atent la asta. Kebab, kebab, am. Nu, dar ce porți ai pus? Sunt milionar. Te-ai pus păr, mă? Hai da 100 de milioane, poate, să-mi fac populațiile alea. Moare și pinul. E? Vreo 23 de milioane. E scump pe fine. Asta? Da. E de la dente, mă. Nu, să-mi oprească vara pe față. Pornește apă, nu, că nu are cheie. Vara și vara. Tot motorul la foc? Da, tot ce motorul la 2000 la zi. Nu, dracu, dar o piesă pentru mașină. Nici pentru aia, nici pentru aia. Aia mi era din pacă, dar nu știu că fie acolo. Dar nu vinde, ai dracu, zigan. Căruțile. Ce-i pe aici? Și coceți de gână. Dar să sunt coceți de gână. Da. Mamă, este bine. Mi-prieten. Cealaltă bine? Eu am dat un lucru de tot. Și m-am bucurat. Eu n-am vrut să iau. Eu n-am seama. Nu mai găsesc. Chiar dacă nu vinde. Băi, nu vinde, dar nici la altă multe. Dă-o plasul ăla. Hai acolo, stai. Nu-i lua să-i Are și o papă, să merge la eu, o mașină la ce. Nu te avea rupte. O să dureze mult. Și așa stai de față. Dar rupte. Ia-ți, frate. Băi, căruță caut. Băi, și asta? Ce faci, că? Băi, băiatule, ce mai faci, că luați-mă dracu mașină? Bă, dacă v-ați luat mașină, ce faceți căruțele, mă? Ce dracu, m-a fugit calul ieri cu mine. Uite. Și mi-am dăit acolo. Adică cu mama, nu cu mine. Nu, mă, nouă căruța asta. Că-ți dăm banii pe aia jos acum. Și o pune pe mașină. Zi ce cer pe ea. Zi, mă! Nu, da, bă. Dai, Doamne. Băi, nu... Mor dracu de foame în casa, băi. Îți dăm altele mai mari. Nu trebuie. Tot timpul de soartă, nu găsim nimic. Am două căruțe acasă, trei am acasă, dar e mare. Ăsta le-au cârlană și... Și vreau să-mi iau una mică. Bă, uite, pe ăla sunt la nu și...
Ocean, 3 metri jumate așa. Frumosul ăla. Ăla sus. Ăla primul sau al doilea? E și primul și al doilea. Ai tăi? Amândoi, da. Armăsari? Nu e că a stat unul și unul e almăsare. Dai vreo unul din ei? Facem ceva? Bă, te cu tine nu O, face da, nimic, tu nu bă. vinzi nimic, tu vrei decât să Ia- cumperi. Ia, lasă-l mă pe ăsta. Dar nu e bun. Ăsta nu vinde nimic ca asta, dar nu să cumperi. Da, mă, credeam că e jur. Ăsta e exact ca mine. Nu uite mai să cumperi. Nu mai mă asta, nici nu mă opresc la el. Chiar dacă mă opresc, nu mă opresc aici. Nu mai să cumpere. Uite aici la cap. Ia strigă nașul, păi bată cum te-am apăs aici. E cineva aici, doamnă, bună ziua. Aici, uite, cine, cum e? Strigă, cum îl cheamă? Oh, mă. Ionela! Ionela, unul sunt de foc. Nu Ionela, altcineva. Copile, ia vină mă încoa. Ia vină mă. Nu vii mă. Alo! Ia vină mă că-ți dau repede 2 lei, vină încoa. Uite mă aici. Bosule, caută ce căruță. O căruță. Dacă la o roată de dacie găsim pe la tine? Dai! Prieten, haideți să mai vă arăt pe mine. Mi-ai prieten cel mai tare cocoșină din lume, da, cel mai tare cocoșină din lume, da. Hai, tu stai aici. Opa, așa. Nu, cel de ce atât de liniștit și trebuia să bea din aripi, să facă urât. Stă foarte bine. Chiar nu fuge deloc. Scuze că v-am arătat genunchiul. Nu știam ce e aici. Mamă, talentul la mișto, mamă, mi se bine rău, mamă, am făcut talentul la mișto. Cam atât cu aceste visuri și papa.